Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod din Un pic de discuții. Numele meu este Tudor, iar astăzi îl avem invitat pe Cristian, consultant fiscal și expert contabil. Salut Cristian, mă bucur că ai acceptat invitația noastră. Salut Tudor, mersi pentru invitație. Cu drag. Noi la PIC promovăm de ceva timp ideea că PFA-ul este cea mai bună soluție pentru șoferii de ride sharing din mai multe puncte de vedere, atât fiscal, adică când vorbim de taxe, dar și din punctul de vedere al transparenței, legalității și riscului pe care ei și-l asumă. Din păcate, această formă de a munci a fost destul de demonizată de tot felul de terțe părți în ultimii ani. Și din asta s-au născut foarte multe mituri, cum că PFA-ul are multe riscuri sau taxele nu sunt neapărat avantajoase, lucruri pe care deja le-am demontat în episoadele anterioare, dar astăzi am vrea să discutăm despre un alt subiect, să zic așa, mai tabu, și anume cam ce se întâmplă în timpul unui control din partea ANAF, la ce să fie atenți oamenii, la ce riscuri se expun, și ne-am gândit că ești persoana potrivită pentru a dezbate subiectul ăsta. Da, mersi pentru invitație și haideți să vedem cam cu ce probleme credem așa că se confruntă. Am o listă de întrebări, aș vrea să trecem prin ele, Okay. O să fie o discuție lejeră. Aș începe prima oară, de ce îi sperie pe șoferi atât de mult ideea unui control ANAF și de unde vine frica asta, dacă e fondată din realitate sau sunt multe lipsuri de informație, mituri? Da, sunt multe mituri, nu putem să zicem că doar la români se întâmplă chestia asta, peste tot, dacă zici fisc sau antifraudă, cu toții avem tendința să ne speriem puțin. Așa cum plănuim și noi în copilărie, auzeai de Muma Pădurii și altele și era spaima aceasta, dar în mod normal nu trebuie să ajungem în această situație, mai ales de când avem toate rețelele astea sociale, foarte multe manipulări, mituri și așa mai departe. ANAF-ul, până la urmă, este o instituție a statului care trebuie să colecteze taxe, dar în destul de puține situații se ajunge la abuzuri. Deci e total greșit să pornim din start cu ideea, vine ANAF-ul, ne ia tot, nu mai rămânem cu nimic, mai dăm și bani de acasă, cum ar veni, și nu mai câștigăm nimic. Deci ăsta e un mit și încep prin a spune că n-am nicio legătură cu ANAF-ul, nu s-a angajat acolo, lucrez în privat, Ok, sunt deci nu ești consultant venit fiscal. aici să le faci reclamă. Nu, sunt venit aici doar să prezint realitatea și să nu mergem într-o extremă sau în alta, da, fiscul e cel mai bun prieten sau fiscul e cel mai rău, cel mai mare dușman al nostru. Și care ar fi cam cele mai frecvente greșeli pe care le-ai auzit când vine vorba de ANAF, din punct de vedere al percepției oamenilor? Păi când vine vorba de ANAF și de domeniul ăsta, dacă ar fi să ne referim pe parte de ride sharing și așa, a desfășura o activitate neautorizată. Deci nu există să te apuci singur, să-ți iei o mașină, bineînțeles, platformele nu acceptă așa ceva, nu permit așa ceva, și ca urmare a modificărilor fiscale din ultimii 2 ani de zile, să spunem, regimul ăsta de PFA nu mai este cel mai dezavantajos. Adică s-au modificat taxele și la firme, impozitul pe dividende e 16% și așa mai departe, și atunci regimul de PFA chiar este unul recomandabil. Mai ales în situația în care lucrezi singur pe cont propriu, nu dezvolți o afacere în Sunt adevăratul anumite sens al activități cuvântului. unde ai nevoie de salariați, te apuci să-ți faci, nu știu, un magazin sau altele, ok, poate PFA-ul nu e cea mai bună variantă, dar aici unde discutăm de a-ți lua o mașină și a merge cu acea mașină și a desfășura această activitate, chiar PFA-ul e cea mai recomandată variantă. Practic din e ca un punctul fel meu de vedere. freelancer până la urmă, un șofer independent. Exact. E pe cont propriu și nu dezvoltă o afacere, dar nici nu este angajatul cuiva. Exact. Hai să intrăm un pic mai adânc în partea asta de control. Spune-mi din punctul tău de vedere cam care sunt lucrurile cele mai frecvente pe care le verifică ANAF în momentul în care vine într-un control, mai ales în cazul unui PFA. Și aș fi curios dacă putem considera că în momentul în care există un control care urmează să se întâmple, putem trage concluzia că automat e ceva greșit în cazul acelui PFA sau se poate întâmpla și aleatoriu când toate lucrurile pot fi în regulă? Da, în special la PFA-uri, controalele vin foarte rar, spre deosebire de firmele mari sau firme din anumite domenii de activitate. Și, din păcate, să zicem, partea asta de ride sharing, din punct de vedere al ANAF-ului, intră într-un domeniu de risc, ca urmare a ceea ce s-a întâmplat în ultimii ani în România, unde așa numitele flote, să spunem, utilizează persoane pe post de șofer fără contract de muncă, fără nicio formă legală. Și atunci și ANAF-ul în ultimul an sau ultimii 2 ani de zile așa maxim a desfășurat foarte multe controale pe această zonă. Dar atâta timp cât cineva își face un PFA
și are grijă să se înregistreze special în scopuri de TVA, să-și obțină acel cod de TVA intracomunitar, pentru că atunci când ANAF-ul vine la genul ăsta de persoane, cam de asta se leagă. De ce n-ai plătit TVA-ul la bugetul de stat? Dar nu pentru banii încasați în urma activității, ci efectiv doar pentru facturile de comision emise de Bolt, emise de platformele respective. Asta este legea în toate țările, o directivă europeană. Regulile sunt similare peste tot și atunci atât, să zicem, în primă fază trebuie să aibă grijă fiecare să-și ia acel cod de TVA intracomunitar. Și implicit să aibă declarațiile depuse pentru, și pentru acest TVA. Pentru acest TVA intracomunitar se depune în fiecare lună câte o declarație la ANAF și, bineînțeles, se plătește acel TVA până în 25 ale lunii următoare. Dacă tu îți faci această minimă obligație, să spunem, nu s-ar putea să treacă 7-10 ani de zile și să n-ai de-a face cu vreun control. Da, mai ales că asta s-ar putea să treacă foarte ușor, pentru că se pot verifica clar că atât platformele au obligația să declare comisioanele și se poate verifica digitalizat dacă cât ai declarat tu ca PFA, că a fost comisionul implicit TVA-ul, coincide cu ce au declarat platformele. Da. Dar până la urmă putem avea parte de controle și în cazul în care totul este în regulă, sau tragem concluzia că dacă e control implicit e 100% ceva în regulă acolo? Nu, era iarăși un mit dus, o vorbă greșită așa de la o persoană la alta. S-ar putea să se facă din când în când anumite verificări documentare. Se mai trimit prin SPV sau pe mail, mai putem primi anumite notificări, dar nu înseamnă neapărat că am făcut ceva greșit. ANAF-ul are anumite suspiciuni asupra unor achiziții efectuate. Dar atât timp cât eu vin să demonstrez, ok, am luat de la furnizorul ăla, dar ce a fost? Revizia mașinii sau carburant sau altceva, vei primi automat răspuns pe mail, ok, totul e în regulă, te-am lăsat în pace, am închis controlul, nici măcar n-am venit să te mai verificăm. Deci nu neapărat când vedem vreun mail sau vreo notificare din partea fiscului, nu trebuie să ne speriem, aoleu, ce am făcut, cu ce am greșit. Cum mai avem așa uneori tendința când vedem vreo mașină de poliție pe stradă, ce am făcut? Păi omul își face treaba și dirigează circulația sau ceva, adică n-ai făcut nimic greșit. La fel și în acest domeniu. Deci nu trebuie să crezi că ai făcut ceva sau că a greșit contabilul tău, sau pur și simplu se mai fac anumite verificări documentare, aleatorii, pur și simplu. Da. Din punctul meu de vedere, PFA-ul e o activitate destul de simplă, mai ales în industria de ride sharing și toate lucrurile sunt, să zic așa, straightforward. Adică ai niște venituri, tot ce contează să fie declarate corect conform facturilor din platforme, iar cheltuielile tale să reflecte realitatea. Adică, într-adevăr, ce ai cheltuit pentru a-ți desfășura activitatea să se regăsească în registru de încasări și plăți. Încă o chestie destul de interesantă și aș vrea să povestim un pic, ar fi partea de ITM. Teoretic, tu ca PFA independent lucrezi ca titular și implicit nu te supui legislației codului muncii, neavând un contract de muncă. Poate să intervină și ITM-ul în cazul unui control ANAF pentru un PFA independent de ride sharing? Nu, n-ar trebui. Știm conform legii și un PFA poate avea salariați. De exemplu, pot să-mi fac un PFA și totuși să mai angajez 2-3 persoane, dar în practică se întâmplă foarte rar astfel de situații. Deci, în mod normal, ITM-ul nu vine la astfel de controale, doar ANAF. ANAF împreună cu ITM-ul mai desfășoară controale din acestea comune atunci când merg la flote, la SRL-uri, la firme, să vadă în ce măsură pentru șoferii cu care colaborează s-au încheiat contracte de muncă, pentru că aceste platforme, Bolt-ul cum e, depun anumite raportări la ANAF și se vede exact persoanele cu care colaborează. Și atunci, dacă acea firmă nu are niciun fel de contract de colaborare cu acel șofer, asta e munca la negru și automat intervine și ITM-ul. Dar la PFA-uri nu există astfel de situații și ITM-ul chiar nu își face un obicei. Poate, nu știu, odată la 100 de cazuri să fie mai văzut, să știi, cazuri, dar nu vreau să verifice neapărat activitatea șoferului în sine, ci vreau să se asigure că, într-adevăr, pe acea flotă a PFA-ului respectiv nu sunt și alți șoferi. Nu sunt și alții. Și s-a rezolvat foarte simplu, cu o simplă declarație că eu, ca titular, sunt singurul șofer care activez prin acest PFA și acolo se termină totul, că mai departe nu prea mai poate să intervină ITM-ul. A zice, cât de periculos este să lucrezi așa după sfaturile unor oameni care n-au neapărat o expertiză în domeniu și să te iei în general după sfaturile, să zicem, altor colegi de brazle. Vorbesc de alți șoferi în cazul ăsta. Da, foarte periculos. Asta e valabil în orice domeniu. Eu nu mă apuc acum să mă duc că am un proces de orice natură. Las că mă duc eu, că am văzut pe TikTok niște sfaturi, mă duc în instanță și mă trezesc că la primul termen am și pierdut procesul. Părerea mea e că fiecare profesie are rolul ei și de asta aș sfătui și un PFA în această situație. Până să-și înființeze PFA-ul, să discute un pic cu un avocat
apoi să-și ia un contabil, să decidă cu cine dorește să colaboreze. Contabilitatea e destul de simplificată la PFA-uri și la fel unii au pretenția sau tendința, lasă că mi-o țin eu singur, îmi fac eu un Excel undeva și mă descurc, am văzut eu pe internet. Iar peste 3-4 ani, dacă ipotetic ar primi un control, nu mai știe cum să scoată cămașa că a făcut o mare, mare greșeală. Deci părerea mea e să consultăm specialiștii în orice domeniu și mai departe lucrurile merg de la sine. Adică tu ca și șofer nu trebuie să faci decât să dai acele acte, nu știu, unui contabil, să ți le prelucreze, vezi ce taxe ai de plătit și tu îți vezi de activitatea ta fără să știi tu mai bine. Lasă că știu eu mai bine ce trebuie făcut. Încă o dată, asta e valabil în orice domeniu. Da, cu atât mai mult în industria asta unde, spre deosebire de PFA-urile clasice, să zic, care au doar registrul de încasări și plăci, de multe ori doar declarația unică de depus, totuși aici avem și aceste declarații lunare pentru TVA intracomunitar, pentru impozitul de nerezident în cazul celor care colaborează cu BOL. Deci ar mai fi câteva elemente aici suplimentare unde nu consider că merită riscul pentru câteva sute de lei pe lună și să nu lucrezi cu un specialist să te asiguri că toate lucrurile astea sunt puse la punct. De exemplu, care ar fi cele mai frecvente probleme pe care le poate avea un șofer într-un astfel de context în momentul în care intervine un control ANAF pe PFA? Cea mai des întâlnită situație ar fi asta, neobținerea codului de TVA intracomunitar. Pentru că, într-adevăr, depinde și cu cine te consulți și probabil la fel. Poate unii dintre ei se orientează doar pe rețelele sociale, fără să discute cu o persoană reală sau ceva. Și atunci ei merg pe ideea, neplătitor de TVA, nu trebuie să facă absolut nimic. Da, ești neplătitor de TVA aici pe România, dar tu ai niște obligații la facturile acelea de comision pe care Boltul le emite, și cea de comision și cea de TVA. Și aici putem zice că apar cele mai multe erori, așa în practică, și ele pot fi îndreptate foarte ușor, doar consultându-te cu cineva din domeniu. Da, din păcate am văzut multe situații în care inclusiv din domeniul experți contabili nu erau foarte în temă cu subiectul acesta de TVA intracomunitar, pentru că în afară de ride sharing nu sunt foarte dese cazurile, că practic asta ce e TVA intracomunitar, e o situație în care colaborezi sau ai un schimb comercial cu o entitate din afara României și nu prea se întâmplă lucrul ăsta la marea masă a PFA-urilor. Și de asta creează destul de multă confuzie și în cazul unor experți, dar care nu s-au lovit neapărat până acum de societăți sau PFA-uri care au relații internaționale, să zic așa. Da, în orice profesie sunt și persoane mai puțin pregătite, altele mai bine pregătite și probabil dacă mai sunt și astfel de colegi, de contabili, ar trebui evitați. Ce documente ar fi cel mai bine să pregătești din timp când depui dosarul ăsta în cazul unui control? Ce ar trebui să fim siguri că nu lipsește? Și dacă ANAF-ul, de exemplu, e destul de cooperativ în perioada asta, adică dacă ei specifică, uite, am vrea să vedem asta pe perioada respectivă, mai lipsesc lucrurile astea sau tu trebuie să anticipezi așa cam ce și-ar dori? De regulă, atunci când se inițiază un control, în acea notificare primești exact ce documente trebuie să pregătești. Numai că legea prevede anumite documente obligatorii, acelea trebuie întocmite fie că îți vine control, fie că nu, dar dacă la un moment dat se doresc și alte documente, ANAF-ul ți le specifică în acea notificare, ți se dă un termen la dispoziție, 15, poți cere prelungire, 30 de zile, le pregătești și ori le trimiți acum cum e cu digitalizarea tot așa pe internet prin SPV, ori se face contact direct și cu inspectorii de la ANAF. Dar asta vreau într-un fel să liniștim lumea, nu e bine să fim panicoși, să ne speriem din toate cele, nu e nicio problemă, dacă se primește o astfel de notificare, nu înseamnă neapărat că am greșit ceva, de cele 90% din cazuri și la noi la firma de contabilitate se prezintă documentele, cei de la ANAF zic ok, nici măcar un leu nu am să-ți dau jos, la revedere, am încheiat controlul, deci nu trebuie să mergem pe ideea că automat trebuie să găsească ei ceva. Nu, mai ales într-o activitate atât de simplă. E relativ simplu. Facturile se emit automat din acele platforme, nu mai e ca pe vremuri să fie scrise de mână sau alte situații. Ele se importă acum în softurile de contabilitate, adică riscul de eroare este foarte, foarte mic. Problema este ce-ți cumperi tu pe acel PFA, pentru că dacă tu ți-ai făcut un PFA pe ride sharing și te duci cu familia în excursie, nu știu, în Maldive, la Paris, hai să-mi iau pe PFA, că hai să-mi iau... Dar nu prea are legătură cu activitatea. Nu, trebuie întotdeauna să-ți deduci cheltuielile care au strict legătură cu activitatea operațională. De activitate, da.
Dar lucrurile astea cum le verifică ANAF-ul? De principiu prin registrul de încasări și plăți. Da, asta e unul din încasările și în același timp plățile pe care le-ai făcut. Și Este un document obligatoriu, registrul de încasări și plăți, unde se văd toate încasările și toate plățile făcute de acel PFA de-a lungul unui an. Încasări prin bancă, încasări cash. În domeniul ăsta, încasările cash, să zicem, sunt ceva mai slabe, deși știm că nu sunt atât de slabe. Constituie o bună parte din veniturile lor. Totuși trăim într-o țară în care nu e atât de bancabilă, să zic așa, spre deosebire de altele. Adică cel puțin o treime din curse sunt în prezent în numerar. Da. Deci acest document este obligatoriu, acest registru. Mai este un registru inventar. Nu vreau să intru în chestii foarte tehnice. Acolo se trec toate bunurile pe care acel PFA le poate avea. Poate mașina nu e luată pe PFA, mașina de regulă este a persoanei fizice și persoana fizică poate face contract de comodat cu PFA-ul său. Deci nu e mașina PFA-ului, nu trebuie trecut acolo și mai este un registru obligatoriu, registru de evidență fiscală. Astea 3 sunt obligatorii și în fiecare an ele trebuie ținute practic la zi, nu trebuie să aștept ANAF-ul și să mă trezesc că trebuie să-l fac pe 5 ani în urmă, de preferabil operat în timp real, pentru că pe lângă acel TVA de care vorbeam, TVA-ul ăsta intracomunitar, PFA-ul mai trebuie o dată pe an, până în 25 mai, să-și depună acea declarație unică și să-și plătească taxele aferente anului trecut. Și aici, să zicem, ar fi un avantaj al PFA-ului față de cei care își fac firme sau deloc, să meargă așa doar pe șofer la flotă, faptul că eu pot să mă folosesc de banii aceia timp de un an de zile, impozitele fiind plătite de-abia în luna mai a anului următor. Pot să mă folosesc oricând de acei bani. Pe firmă n-ai voie să faci chestia asta, poți să scoți bani din firmă cel mai devreme la sfârșitul unui trimestru. Eu dacă în februarie vreau bani să plec într-o excursie și am SRL, nu pot să fac lucrul ăsta, trebuie să scot dividende, ori asta se întâmplă de-abia în aprilie, încolo, când se închide primul trimestru. Da, sau cum mai fac majoritatea că au un contract de muncă, să zicem, pe minim pe economie și într-adevăr ai acces la netul de la acel salariu, dar ăla de obicei o sumă mică cu care nu... taxe vreo 40 ceva la sută cu și care atunci... oricum nu ți ajung atât de mult, exact. Nu ți ajung atât de mult un salariu minim pe economie. Dar ce vreau să te întreb, practic, în decursul unui an, noi înregistrăm toate încasările și toate plățile, dar de declarat efectiv la ANAF se declară de-abia anul următor prin declarația unică. Da. Dacă să zicem că în timpul unui an vine un control și verifică ce avem trecut în registru și consideră că anumite cheltuieli poate nu ar trebui să se regăsească în activitatea asta și drept urmare trebuie să plece de acolo. Are ANAF-ul vreun drept ca în momentul ăla să zică ok, îți dau amendă pentru aceste cheltuieli, ținând cont că totuși n-au fost declarate oficial, adică eu aveam timp până la sfârșitul anului să le elimin de acolo. Nu, ANAF-ul la PFA-uri când vine în control vine să-ți verifice anii precedenți, anii pentru care tu ți-ai depus acea declarație unică. Chiar dacă sunt în noiembrie 2026, nu poate veni ANAF-ul să zică uite, în septembrie ți-ai înregistrat, păi ce am închis anul? Nu. Când se închide anul? În mai a anului următor. Deci nu poți fi controlat pentru ani în care încă nu s-a depus declarația unică. Doar pe partea de TVA se pot uita să vadă, uite, la facturile de comision, de ce nu ți-ai plătit TVA-ul intracomunitar? Ok, pentru că se declară lună de lună. TVA-ul trebuie declarat lunar și atunci intervine momentul ăsta de plată lunar. Dar pentru veniturile obținute sau ce cheltuieli mai am pe acel PFA, nu au legătură cu anul în care ne aflăm. Întotdeauna se uită pe anii precedenți. Asta e un lucru foarte bun pentru că nu ai presiunea asta să trebuiască să te gândești tot timpul, o sunt toate lucrurile în regulă, pentru că ai un timp destul de larg în care să te asiguri că registrele sunt întocmite corect, iar în momentul de punere declarației unice e totul în regulă. Acum de anul ăsta a apărut inclusiv norma de venit pentru ride sharing, până în 2026 nu a fost publicată. Și voiam să te întreb ce părere ai tu de această variantă în care practic știi din start cam care ar fi taxele și dacă consider că merită norma de venit sau mai degrabă regimul real. Ce înseamnă să fii impozitat la normă de venit. Conform domiciliului pe care fiecare îl avem, noi trebuie să verificăm pe site-ul ANAF care e norma de venit din localitatea în care ne aflăm, din județ, că astea sunt stabilite la nivel de județ, și eu trebuie să-mi fac de la început niște estimări. Eu cred că obțin venituri mai mari decât acea normă sau nu? Să zicem, de exemplu, norma de venit, să o rotunjim un pic, ar fi de 50.000 de lei pe an. Ce înseamnă această normă de venit? Eu chiar dacă obțin încasări de 1.000 de lei pe an, eu plătesc taxe la ANAF la cei 50.000 de lei cât e norma de venit.
Dar dacă eu realizez 80, 90, 100 de mii de lei, tot la 50 de mii îmi plătesc Voi plăti. taxele. Și atunci fiecare ar fi bine să-și facă o estimare, pentru că nu te poți muta de colo-colo până în 25 mai a anului următor, celui în care ți-ai început activitatea. Tu trebuie să declari exact pe ce sistem vrei să declari veniturile. Pe sistem real, adică efectiv să ții contabilitate și să vezi ce încasări, ce plăți ai avut, sau la norma de venit. Și atunci ai ceva timp să te gândești. Deci tu îți deschizi azi un PFA, încasezi și la sfârșit de an... Da, nu, atunci pui în declarația unică... Da, până în mai anului următor, adică mai am încă 5 luni de zile în să care... mă gândesc care ar fi cea mai avantajoasă Da, variantă și pentru atunci mine. văd cât e norma de venit la mine în județ, văd ce încasări am avut și îmi stabilesc apoi care e sistemul cel mai ok. Și după ce am depus prima declarație unică, anul următor sunt încadrat automat tot la Cel puțin 2 ani de zile. trebuie să fii la Dar ce? apoi pentru al 3-lea an pot să mă răzgândesc, să-mi Să dau mă seama. răzgândesc. Da. Și oricum la norma de venit există o limită maximă de 25.000 de euro, pe care dacă o depășesc în cursul unui an, din anul următor nu mai am voie să aplic acea normă de venit. Deci totuși poate fi situația în care nu sunt 2 ani la rând la norma de venit pentru că am depășit-o în primul an. Da. Și atunci dacă știu clar că voi avea peste, 125.000 să zicem, 25.000 de euro, ori 5 lei cam 125.000 de lei. Dacă știu clar că o să fac, nu pot aplica norma de venit oricât de mult aș vrea. Trebuie să impozitez efectiv încasările pe care le-am obținut. Dar totuși dacă anul ăsta sunt la normă de venit și depășesc suma, pentru anul acesta voi plăti taxe conform normei de venit. Abia din anul următor trec pe sistem real, cum se cheamă, și plătesc la încasările avute. Da. Și în cazul în care o să declar că sunt la normă de venit la sfârșitul anului, mai am obligația înregistrării în registrul de încasări și plăți a încasărilor și cheltuielilor? Nu. Cine aplică acest sistem de impozitare la normă de venit ține doar coloana de încasări din registrul de încasări și plăți. Deci nu înseamnă că nu mai completăm deloc, dar trecem doar încasările, fără a mai trece și achizițiile pe care le-am făcut de carburant. Opțional, da. Dacă mai ales că poate vrem să aplicăm și pentru un credit la bancă, banca vrea să vadă care sunt veniturile reale, adică ar fi, din punctul nostru de vedere nu ai niciun motiv să nu îți înregistrezi și veniturile și cheltuielile, că garanta nu te încurcă. Da. Bun. Chestia asta cu norma de venit a făcut destul de multă vâlvă până acum, dar am văzut că diferă destul de mult totuși de la județ. Adică, de exemplu, anul acesta în București de în jur de 53.000 de lei, dar, de exemplu, sunt județe în vestul țării, cum ar fi Cluj sau Bihor, unde anul ăsta este peste 80.000 de lei, deci diferă destul de mult. Ce mai e important de menționat e că totuși în momentul în care ai un contract de muncă, majoritatea județelor, municipiilor, că am văzut că în general sunt direct pe localitate menționate, oferă discounturi reduceri destul de mari, de 50%, 40%. Da. Și încă un lucru, mai ales în primul an, ea se raportează și la numărul de luni de activitate. Adică dacă am început activitatea, să zicem, în august, nu se va încadra întreaga normă de venit, ci raportat la ultimele 5 luni ale anului. Chiar se ia pe număr de zile. Dacă m-am înființat pe 30 august, nu iau toată luna august, iau doar cele 2 zile plus restul zilelor. Sunt angajat undeva, cum ai zis și tu, pe durată nedeterminată și cu normă întreagă. Norma se înjumătățește și atunci mă pot trezi că, uite, în București, cum ai zis, e 53.000, de fapt se înjumătățește, de fapt stai că se ia proporțional că mi-am făcut PFA-ul în aprilie, în august, etc. și atunci în anul respectiv norma este mai mică. Ok. Și încă o întrebare. Cei 125.000 de lei se referă la venituri sau la încasări efective? În general știu că la PFA discutăm întotdeauna doar de încasări, nu și de venituri. Păi veniturile la PFA, veniturile înseamnă încasările. Venitul net, iarăși, deci ăsta termeni contabilicești, termeni tehnici, când zic venitul net, ăla e oarecum profitul meu. Profitul. Și atunci când zicem 125.000 de lei, zicem încasările, adică venitul brut. Venitul brut. Fără a ține cont de ce cheltuieli am avut. Da, în același timp, de multe ori se creează confuzia, pentru că șoferii de ride sharing au încă un venit brut care se consideră din platformă, adică totalul facturat, să zic așa, dar ei încasează întotdeauna minus comision. Mai puțin comision. Da, și o să ai, să zicem, dacă tu ai, ai 130.000 de lei venituri într-un an, cel puțin facturate, real ai încasat probabil în jur de 100 și un pic până în 110.000 și vreau doar să clarificăm că cei 125.000 de lei se referă la încasările efective. Nu toți banii facturați, dacă nu ne-au intrat efectiv în cont sau nu i-am încasat în numerar.
Da, deci practic trebuie să vedem efectiv care ar fi cea mai avantajoasă variantă pentru nivelul nostru de activitate, să zic așa, și în funcție de asta decidem ce normă o aplicăm. Alte sfaturi pe care să le oferim acum oamenilor care decid să înceapă genul ăsta de activitate prin intermediul unui PFA, la ce te mai gândești în momentul de față? Păi nu, contabilitatea oricum e destul de simplă la PFA-uri. Alte obligații de natură juridică nu pot să zic că există, ca în alte domenii, să te autorizezi. Dacă îți faci o firmă de transport, că îți trebuie avize de la Ministerul Transportului, din alte locuri, aici doar să existe la începutul activității, bineînțeles, CAEN-ul potrivit, obiectul de activitate potrivit, să existe acel contract de comodat dacă mașina nu aparține PFA-ului, totuși să existe acel contract de comodat încheiat între proprietarul autoturismului și PFA-ul sau chiar dacă e aceeași persoană. Lumea trebuie să înțeleagă că eu, Popescu, față de PFA Popescu, suntem două entități diferite una peste alta și nu trebuie una are un CNP, alta are un cui. Una are un cui, are un cod fiscal, cum mi se spune, și atunci nu trebuie confundate. Să am măcar acest minim de documente pregătite de la început. Și atunci sfătuiesc, fără a se considera, Doamne ferește, nicio reclamă, că nu vreau să zic nimic în direcția asta, dar fiecare să-și caute un contabil, că e mai ieftin, că e mai scump, nu mă amestec în această discuție și să deroge această obligație, această sarcină către contabil ca să nu existe probleme. Încă o dată, există acel TVA intracomunitar, există impozitul pe nerezidenți care trebuie reținut și nu e chiar foarte, foarte simplu. E mai simplu decât la firme, dar nu e chiar atât de simplu. Și atunci șoferul își vede liniștit de activitatea lui, se preocupă doar de cursele lui și știe că altcineva se ocupă și nu are nicio grijă pe partea asta. Și o ultimă întrebare, mai vreau să-mi spui care crezi tu că sunt principalele 3 mituri când vine vorba de taxarea PFA-urilor, pentru că la fel aici a fost întotdeauna demonizat foarte rău, că îți dai o mână și un picior când vine vorba de PFA. Nimănui, dacă ar întreba 100 de oameni, dai taxe cu plăcere la stat, cred că toți 100 ar zice nu le dau cu plăcere, le dau că trebuie. Sau le dau că așa cere legea și până la urmă în fiecare țară trebuie să ajungă niște bani la buget. Astea sunt taxele în România. Miturile sunt pe ideea asta, că vine ANAF-ul și trebuie să-ți găsească ceva, trebuie să plătești ceva în plus la ANAF. Nu e ok, dacă ai un contabil care susține acolo punctul de vedere și știe să bată cu pumnul în masă, pleacă ANAF-ul fără alte taxe colectate suplimentar. Deci ăsta e un mit, că trebuie să vină ANAF-ul să-ți ia ceva. Și în rest, nu știu, tot pe partea asta de abuzuri și așa, nu mai e ca acum 5 ani, 10 ani, 15 ani când veneau și ștergeau cu tine pe jos. Pur și simplu au devenit și ei, să zicem, ceva mai umani, poți să ai un dialog și cu inspectorii de la ANAF. Am văzut că fac în ultima perioadă și cursuri de pregătire și așa mai departe. Și, deci merg un pic mai mult pe ideea de prevenție decât de a tăia și spânzura, să zic. Da, e o nouă politică așa ANAF-ului în ultima perioadă și atâta timp cât tu știi că ești pus la punct cu toate cele, chiar nu trebuie să te panichezi, sau cel puțin așa o fac atunci când primești o astfel de notificare. Contabilitatea e ok, nu mi-am luat pe firmă sau pe PFA, nu mi-am luat tot felul de minuni, ok, aștept în vizită un pahar cu apă și la revedere. Perfect. Îți mulțumesc foarte mult că ai venit astăzi să putem să avem discuția asta. Consider că e foarte important să clarificăm cât mai multe aspecte legate de PFA. Din punctul nostru de vedere, cum am spus și la început, este cea mai avantajoasă și transparentă metodă de a lucra când ești freelancer, să zic așa, în activitatea de ride sharing. A fost o plăcere să discutăm astăzi și mulțumesc încă o dată că ai acceptat invitația. Și eu, mersi pentru invitație și mult succes în tot ceea ce faceți. Cu drag, mersi la fel. Salut!